Gigi Becali nu scapă de problemele din justiție. Colonelul Florin Talpan, juristul CSA Steaua, îi cere daune morale de 1 milion de euro pentru că afaceristul l-ar fi jignit. Astăzi, magistrații l-au citat în procesul în care a fost dat în judecată pentru a da declarații. Înainte să intre în sala de judecată, Becali a spus că nu l-a jignit niciodată pe Talpan, doar că acesta ar fi labil psihic. Între Gigi Becali și reprezentanții armate există foarte multe procese pe rol. În ultimul, CSA Steaua, echipa mea PN, cere prejudicii de aproximativ 37 de milioane de euro pentru că echipa lui Becali ar fi folosit ilegal în perioada 2004-2014 numele și marca Steaua. Sunt pregătit, bineînțeles. Vreau ca legea să fie respectată. Ce anume v-a deranjat cel mai tare din declarațiile domnului Becali? Faptul că m-a jignit, m-a calomniat și, după cum vedeți și dumneavoastră, cred că pentru ceea ce am făcut pentru statul român merită respectat. Puteți să ne dați câteva exemple de amenințări, de jigniri? Și dumneavoastră bănuiesc că sunt înregistrate pe posturile de televiziune. M-a făcut nebun și multe alte chestii acum. Vreau să ajung la termen și discutăm eventual după, cu mare drag. Sunt multe calomnii pe care mi le-a făcut și nu este normal să se întâmple lucrurile astea. Mi se pare o sumă echitabilă, 1 milion de euro pentru jignirile aduse? Nu discut despre sumă. Vreau, singura mea dorință ar fi ca legea să fie respectată și toți oamenii din România să fie respectați. Să terminăm cu jignirile, pentru că nu este normal. Dacă și-ar cere scuze public, ați mai dori acei bani? Nu vreau să răspund la această întrebare. Eu, din punctul meu de vedere, trebuie să răspundă pentru ceea ce a făcut.